Șantajul nu se va opri pentru că îi vei da ceea ce vrea. În cazul în care ești șantajată, sper să nu fii niciodată, să știi că lucrurile nu se vor rezolva și va face șantajistul ceea ce promite că o să facă dacă tu îi dai sau faci ceea ce el vrea. Ba din contră o să continue și o să continue și o să profite pentru că vede că îți este teamă și nu o să se lase. În cazul în care treci printr-o situație de șantaj, caut ajutorul la familie, la cineva cu care poți să vorbești și știi că te poate susține, mergi la poliție, crede-mă că se poate ajunge foarte departe și foarte urât în cazul unui șantaj. Ce urmează este mult mai grav decât o ceartă acasă cu părinții sau o denigrare de moment. Poți să suferi mult mai mult dacă cedezi și accepti șantajul, pentru că am auzit foarte mult sunt șantajată cu poze nude, sunt șantajată că dacă nu o mai fac o dată cu el, o să publice pozele, o să le dea, ce mă fac? Nu acceptați din prima, nu cedați, pentru că odată ce ai cedat, o să o facă, o să-ți mai ceară și o să-ți mai ceară și o să-ți mai ceară până când îi merge. Nu o să se oprească. Nu-i ca și cum îi dai o sumă de bani și nu o să-ți mai ceară apoi o sumă mai mare, sau o faci odată și nu o să-ți mai ceară, o să mai faci și a doua oară, și de aici se poate ajunge la lucruri mult mai grave, poate să ajungă să-ți ceară lucruri mult mai grave. În cazul în care treci prin așa ceva, te rog să ceri ajutorul părinților, familiei, unei prietene, mergi la poliție pentru că este mult mai grav ce poate să urmeze după acel șantaj și lucrurile cu care te poate șantaja decât o ceartă de moment din partea părinților. Și vă rog, dacă vine cineva înspre voi și vă spune că este șantajată sau șantajat, nu stați atunci să criticați, să certați, să oferiți sprijin și ajutați omul acela, pentru că de asta are nevoie, nu de critica voastră. Hai să fim umani, să fim buni, să fim unii lângă alții, pentru că de asta este nevoie în astfel de momente. Și nu uitați, în cazul în care cineva vă șantajează cu absolut orice, nu cedați și nu acceptați să vi se facă poze, să fiți filmate, pentru că nu are de ce să facă asta, le vezi pe viu. Dacă vrei, mai vezi pe viu și a doua oară, că suntem împreună, de ce ai vrea să ai ceva cu mine după ce eu plec? Nu are sens. Nu acceptați, pentru că din punctul meu de vedere personal nu are nici sens și ce să faci cu ele și de ce să le ai, și lucrurile astea pot ajunge, din păcate, foarte departe, mult mai departe decât aveți impresia. Nu cedați, fiți puternice, cereți ajutorul și voi, ceilalți, vă rog să oferiți ajutorul vostru în astfel de cazuri.